ظالمة شرفها. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Eu acum când filmez suntem într-o mirifică zi de luni, 10 februarie. Nu știu la voi cum a fost în dimineața aceasta, însă, nu știu, am simțit așa nevoia, îmi venea parcă să mă duc să scot bradul, să-l împodobesc, adică e genul acela de vreme de... În fine. Nu o luăm pe urmele lui Busu, revenim la oile noastre, implicit la parfumurile noastre, iar pentru că vremea de afară este cum este, My Scent of the Day, parfumul zilei mele de astăzi, vine de la Arabiat Prestige, da, Dubai Collection, și se numește Ariz Intense. Și da, este acea inspirație pentru Kilian Angels Share. V-am vorbit mai multe despre el în acest videoclip și ce să spun, v-am spus, acea inspirație pentru Kilian Angels Share, da? Deci, gurmandicios, cum îmi place mie să spun, buzi, bine, gurmandicios mai mult pe partea de pralină din Kilian Angels Share, este și lemnos, este și spicy, este și cozy și sexy, îți dă și acea senzație de căldură, are absolut tot ce îi trebuie. Și da, pentru mine este un 10 din 10 categoric. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care urmăriți acest videoclip. Și pentru că v-am făcut acest sondaj, da, mai nou m-am apucat de sondaje, ce să fac și eu, pe grupul meu de Facebook Frag Family, și dumneavoastră ați decis și nu știu să spun dacă mă bucură ceea ce ați ales, pentru că, scurt, long story, short story. Săptămâna trecută, când au venit noutățile la Dubai Collection, am fost și eu prezent acolo, le-am testat pe toate cele care le am în momentul de față, plus altele care încă nu le am, pe care încă nu le am, și în mare parte cam știu cum miros, da? Deci am trișat un pic, da? Nu sunt chiar primele impresii. Însă, vă dați seama că am testat parfumuri peste parfumuri și la un moment dat am făcut o ciorbă pe mine, mai pe românește. Deci, oarecum, hai să spunem, jumătate primele impresii, jumătate nu sunt primele impresii. Și vă spuneam faptul că nu știu dacă să mă bucur sau nu ceea ce ați ales dumneavoastră, pentru că, disclaimer, vă zic de la bun început, vorba aceea acum cât sunt în stoc. Gama, colecția Stone Collection de la Arabiat Prestige, o să vă inserez pe undeva pe aici imagini, este ceva de vai de viața mea. Din start vă spun. Da? Din start. Comandați-vă mostre, ca de obicei știți că eu insist. Chiar dacă eu am celebru cod ROJ25, ce vă aduce vouă un discount de 10%, prefer să instig să comandați mostre înainte de achiziția unui parfum în variantă full size. Ce îmi place mie nu vă place și dumneavoastră, ce vă place dumneavoastră poate nu-mi place mie 100%, fiecare percepem diferit parfumurile, așadar, încă o dată, pentru a nu știu câta oară, testați înainte să comandați. Rimează. Bun. Am vorbit deja pagubă, cum zic eu, 5 minute, dar nu mai contează. Voi începe cu primul parfum, care vine de la Fragrance World și este nimeni altul decât Just Choco.
Din această colecție eu am Just Lychee, parcă, dacă zic eu bine, vi-l inserez pe undeva pe aici și îl mai am pe acesta roz pal, care nu știu cum se numește în momentul de față, da? Deci am încă două parfumuri din această gamă. Dar, pentru că se pare că anul 2025, cel puțin în lumea Middle Eastern a parfumeriei, înseamnă ciocolată, cu și despre ciocolată va fi anul 2025, vă zic de acum ca să știți. Am zis, nu, îmi trebuie și el, pentru că eu iubesc ciocolata sub orice formă ar fi ea. Și da, mă lupt să dau câteva kilograme jos, dar nu mai contează, asta este o altă discuție. Hai să vedem care e treaba cu Just Choco. Vine în această cutie de carton normală, nu e o prezentare de tipul casetă sau are aici stickerul care atestă autenticitatea. Chestii trebuie să o coteli pe spate. Da? Aici un cod QR. Bun. Ei bine, la fiecare parfum veți avea notele inserate pe ecran. Eu, în legătură cu acest ambalaj, sunt într-o relație de love-hate. Da? Începând cu Tanti Latafa, care a lansat moda aceasta, continuând cu Fragrance World. Însă, am observat că la celelalte parfumuri, partea aceasta, designul acesta, da, chestia asta de aici, se dă jos. Și ca să nu pierd timpul acum, după ce voi termina de filmat, nu știu, adică mie îmi plac mult mai mult sticlele acestea, fără detaliul ăsta. Dar trecem peste. Nu ne interesează că până la urma urmei nu se vede sticla, da? Nu purtăm sticla la gât. Bun. Haideți să vedem cum miroase. Atomizorul este foarte fain, nu am ce să-i reproșez. Da, aceeași poveste. Eu când am pulverizat la Dubai Collection pentru prima dată acest parfum, am avut o senzație de deja vu. Eram la modul, băi nene, recunosc deschiderea asta dintr-o mie, recunosc aroma asta. În deschidere, acest Just Choco de la Fragrance World este 90% asemănător cu deschiderea lui Eclair de la Latafa, însă, Just Choco nu este un parfum inspirat din Eclair de la Latafa / Biancolate, dar are acea deschidere. Deci este, nu știu cum să spun, pur și simplu este direct deschiderea lui Eclair. Are un fin de tot izalcoolic și nu mă refer aici la izul buzii întâlnit în parfumuri. Are un fin de tot izalcoolic. În opinia mea, din nou, din start, datorită acestui fin de tot izalcoolic, are nevoie de ceva timp să stea. Însă, nu știu, are vanilia aceea lactonică din, era să spun Biancolate, dar mai mult Eclair de la Latafa. Adică mai mult în zona lui Eclair mă duce pe mine. Are izul acela de vanilie lactonică, însă, exact cum v-am spus, în continuare, nu-l percep a fi acel parfum inspirat de Eclair sau din Biancolate. Este mai degrabă, dacă doriți, un 40% ADN-ul lui Eclair / Biancolate, combinat cu aroma aceea, cum să spun eu, cel puțin acum, la o primă pulverizare, da? Nu e ceva care să mă ducă cu gândul către o ciocolată densă, nu știu, ciocolată cu lapte, ciocolată cu caramel, ciocolată neagră și așa mai departe. Are izul acela care mă duce mai degrabă cu gândul către pudra Nesquik, despre ea vorbesc. Da, este ca și cum ai combina acel ADN, Eclair / Biancolate, ca să nu mă mai repet de 1000 de ori, cu ceva pudră Nesquik, cu moscul acela pufos, ambrat, da? Mosc pufos dulceag. Aș putea spune că este și o fină adiere de caramel pe undeva pe aici.
Dar exact cum v-am spus, strict pudră Nesquik, da? Nu mergeți cu gândul, de exemplu, către cacao pudră sau către parfumul cacao, tot de la Fragrance World. Parfumul cacao nu are nicio legătură cu Just Choco, da? Dacă aveți cacao de la Fragrance World și vă gândiți că Just Choco e tot pe undeva pe acolo, nu. Sunt parfumuri total diferite, da? Fac parte din cu totul și cu totul alte peisaje. Aș spune, dacă doriți, mi-aș putea permite să spun faptul că, în momentul de față, da, încă o dată, este ca și cum faci layering cu eclair sau bianco latte, dar nu faci layering nu cu Choco Mask, varianta obișnuită pe care o cunoaștem noi toate, că este, dacă nu mă înșel, cred că e cel mai vechi parfum din sfera asta, cum să spun eu, din lumea parfumurilor din online, da? Nu vorbesc de Choco Mask. Este, dacă doriți, Choco Mask la puterea N, ceva mult mai dens, ceva mult mai profund. Pur și simplu, în momentul de față, așa îl percep. În opinia mea, este genul de parfum total unisex și spun asta deoarece cunosc extrem de multe persoane de sex masculin care poartă atât eclair, în speță bianco latte, cât și Choco Mask. Îl mai las puțin să vedem cum se așează pe piele și trecem mai departe. Și trecem mai departe la un parfum care, atunci când l-am deschis cu toții de la Dubai Collection, acolo eram pur și simplu toate persoanele de sex feminin, toate eram la modul wow! Fără nici cea mai mică exagerare. Vorbim de vedeta acestui unboxing, dacă doriți, Paris Corner, și anume Marshmallow Blush. Da, ultima lansare a celor de la Paris Corner, care vine în acest ambalaj, nu știu, adică nu ai cum cu el. Nu ai cum. Este pur și simplu ca o scrisoare, da, aici ai și sigiliu, nu știu, ca o invitație mai degrabă, aș traduce eu, o invitație către Candyland, nu știu, zic, da? Parfum Marshmallow Blush, parfum care se inspiră din Ian Bougie Marshmallow, dacă zic bine, de la Chiaelli, las pe undeva pe aici inserat, notele de asemenea pe ecran și, nu știu, parfumul acesta am văzut deja că are mega hype și da, clar, de la o primă pulverizare, fără să am timp să-l port, fără să am timp să-l disec, da, îi înțeleg hype-ul, sunt cu totul și cu totul de acord, mă alătur trendului, dacă doriți. Bun, revenim încă o dată la ambalaj. Deci eu nu știu unde o să o mai pun și pe tanti, de cutie vorbesc, dar cu siguranță o voi păstra. Bun, se deschide de aici și vreau eu să fac tot posibilul să nu rup treaba asta și am reușit. Gata. Da? Și așa arată. Așa se prezintă. Aceasta este sticluța. Cum era trendul acela, very cutesy, very demure, fix așa arată. Bine, eu acum și imaginația mea bolnavă, nu știu de ce, adică dacă iau partea asta de aici, pentru mine arată precum un biberon. Nu râdeți prea tare, dar așa o duc eu în zona aceea. Lăsând gluma deoparte, nu știu, chiar este o sticluță mega faină. Nu mi se pare că arată ieftin, nu absolut deloc nimic. Capacul este plastic, dar are greutatea aceea în interior, iar aspectul este de te duce cu gândul către marmură, precum și sticluța. Bun. Trecem de detalii, iar la Marshmallow Blush trebuie să vă arăt ceva, pentru că
Eu mi-am luat șoc atunci când l-am testat prima dată. Bun. Atomizorul este foarte fain, este presurizat. Și da, din prima. Deci nu ai iz alcoolic din start. Din start. Ai bomboane fructate, suculente. Bomboane cu căpșuni, bomboane cu zmeură. O fină adiere, cum să spun eu? O fină adiere citrică, dar nu este ceva de speriat, nu este ceva in your face acolo. Și pe măsură ce se dezvoltă, pur și simplu, pe mine una cel puțin, mă duce cu gândul către un pahar mare cu lapte condensat, în care pur și simplu ai pus căpșuni tăiate pe jumătate, da? Nu știu, acolo mă duce. Pur și simplu acolo. Am mai multe parfumuri care sunt centrate, dacă doriți, pe nota de căpșuni, însă Marshmallow Blush face parte din categoria parfumurilor fericite cu căpșuni, deoarece, din nou, dacă sunteți iubitoare, pentru că, bine, din nou, fiecare poartă ce vrea, cum vrea, unde vrea și așa mai departe, însă, în opinia mea, acest parfum este 100% feminin. Doamne, Doamne. Treaba aceasta, parfumurile centrate pe acordul de căpșuni sunt cu Dute Vino. De exemplu, eu am Burberry Her, da? OG, care are cea mai sintetică căpșună, da? Pur și simplu. Acum, din nou, cu scuzele de rigoare, dacă este parfumul dumneavoastră semnătură, dacă, nu știu, îl iubiți, treceți peste, nu mă luați în seamă. Pentru mine și pentru nasul meu, Burberry Her are cea mai sintetică căpșună. În schimb, culmea, cei de la Paris Corner, nu știu, ai căpșuna aceea și în momentul de față am în continuare paharul de lapte condensat, este lactonic, este cremos, ai căpșuna aceea extrem de natural redată. În momentul de față intervine ceva ce mă duce cu gândul și către puțină frișcă deasupra acelui pahar, nu știu, este izul acela, adică e ceva care pe mine una mă duce cu gândul către izul de frișcă, foarte, foarte fain. Și acum, vedeți treaba aceasta? Asta vreau să vă arăt, asta m-a șocat pe mine la acest parfum. Este primul parfum al casei Paris Corner. M-am tot uitat eu pe aici, am tot căutat detalii și din păcate nu am găsit nimic, dar nu știu ce au făcut nenicii aceștia, pentru că, exact cum vă spuneam, este primul parfum al acestei case cu atât de multă concentrație de ulei. Da? Mi-aduc aminte când l-am testat vineri, dacă nu zic eu prostii la ora asta, la Dubai Collection. L-am testat la fel, direct pe piele. Apoi mi-am lăsat mâneca bluzei în jos, da? Și pur și simplu s-a impregnat, dacă doriți, și în mâneca bluzei cu care eram îmbrăcată. Și culmea, când am ajuns acasă, din marea de parfumuri care o aveam pe mine, atât pe piele cât și pe bluză, am putut foarte, foarte clar să recunosc acest parfum. Da? Deci de la prima pulverizare, fără timp de maturare, macerare, oxidare, ce vreți dumneavoastră. De la prima pulverizare. Pe măsură ce se dezvoltă, pur și simplu se alătură, dacă doriți, acestui peisaj, da? Acestui pahar cu lapte condensat imens, felii de căpșuni proaspăt tăiate și ceva frișcă pe deasupra, se adaugă și cea mai mare bezea cu vanilie. Pur și simplu bezele cu vanilie, da? Direct de acolo. Nu am parfumul din care se inspiră, pentru că, sinceră să fiu, m-am lăsat de sportul acesta extrem de a cumpăra parfumul de la Casa Kayali. Nu am nimic cu Tanti Mona, Doamne ferește, însă, nu știu, pentru mine, din nou, da? Dacă dumneavoastră aveți întreaga colecție, dacă
mai e termenul acela foarte des întâlnit acum, domne, susținem brandul. Dacă susțineți brandul Kayali, dacă aveți întreaga colecție și așa mai departe, mă înclin, din nou, fiecare poartă ce vrea, cum vrea, fiecare își cheltuie banii exact cum dorește, dar am destul de multe variante travel size de la Kayali și nu, raportul calitate-preț pentru mine este mai mult decât nașpa, ca să nu zic altfel, da? Iar cei de la Paris Corner știți deja că au, vreau să zic au dupat, s-au inspirat, au creat mai multe parfumuri inspirate din cele de la Kayali și sunt mai mult decât reușite. Nu știu, vreau să mai zic ceva, dar nu, da? Închei aici. Bun. Din start, de la prima pulverizare, fără timp de maturare, macerare, așezare și așa mai departe, pentru mine acest parfum este 1000 din 10. Scuze. L-aș putea purta oriunde și oricând, fără nici cea mai mică exagerare. Bun, îl mai lăsăm și pe el să vedem cum se așează și trecem la un alt parfum. Am uitat să vă spun de la bun început, avem 6 parfumuri de data aceasta. Un parfum care vine de la Arabiat Prestige și se numește Așa Mauve, dacă zic eu bine. Și da, e genul acela de cutie huge, cum ar spune românul. Aceasta este prezentarea. Da, mi-a scârțit mâna ca de obicei. Mi-am dat și cu cutia în față, dar nu mai contează. Acesta este un parfum inspirat dintr-unul de la Creed și anume Carmina. L-am testat acum ceva timp în urmă. Am testat Carmina acum ceva timp în urmă. Mi-a plăcut. Aș minți dacă aș spune că nu. Însă, din nou, nu ne-am împăcat la capitolul performanțe. Bun. Hai să vedem până una alta ce ne spune Arabiat Prestige. În legătură cu acest ambalaj, da? Se deschide odată așa și apoi, și îl scăpam, așa. Da? Deci de 2 ori se deschide. Nu știu, chiar mă gândeam și o să văd după aceea dacă, dar știu că se scot chestiile acestea de aici. Dacă s-ar scoate treaba asta de aici, ar fi, cred că, una din cele mai interesante și mai fancy cutii de depozitare. Asta dacă nu știți ce să faceți cu cutiile în care vin parfumurile. Pentru că sunt unele pe care pur și simplu, nu știu, eu nu le-aș arunca niciodată. Sticla este aceasta. Vine în cantitate de 110 ml sau un parfum și un travel size, cum îmi place mie să spun. O sticlă foarte, foarte grea. Da, capacul te poate duce către zona libre, ISL, zic și eu. Treaba aceasta de aici este plastic, nu este metal, dar e genul acela de plastic dur. Bun. Hai să vedem ce și cum. Da, atomizoarele casei Arabiat Prestige, care fac parte din categoria luxury. Și parfumul acesta este parfumul pe care eu l-aș include în topul. V-am făcut eu acest videoclip, top parfumuri pentru o vrăjitoare, dacă nu mă înșel. Nu știu, e de acolo. E foarte de acolo. Se deschide floral fructat, dar nu este acel floral fructat banal. Ai genul acela, nu știu cum să spun eu, de cireașă acompaniată de o tămâie. Deci nu ai cireașa din categoria Tom Ford, da? Nu este Lost Cherry, nu este Electric Cherry, nu este Cherry Smoke, nu. Nu este o cireașă, Doamne Dumnezeule, cum e?
Nu este o cireașă pe care, nu știu, eu să o regăsesc în alte parfumuri. Există un parfum, de când l-am pulverizat pe acesta, mi-am adus aminte, există un parfum care se inspiră oarecum, și spun oarecum deoarece twistul acelui parfum, și vorbesc de, nu mai știu, vi-l inserez pe undeva pe aici, este de la Zimaia, v-am vorbit eu despre el, Purfam, nu știu cum Purfam, da? Deci în momentul de față chiar am un lapsus. Și acel parfum se inspiră din Creed Carmina, însă este la jumătatea acestuia. Și nu vorbesc aici numai de partea financiară, numai de preț, dacă doriți, da? Acel parfum de la Zimaia are un twist foarte, foarte mare în comparație cu acesta al casei Arabiat Prestige. Acesta este mult, mult, mult mai apropiat de Creed Carmina. Dacă nu cunoașteți nici parfumul acesta al casei Zimaia, nu cunoașteți nici Creed Carmina, ca să vă faceți o idee cum miroase acest parfum, exact cum v-am spus, deschiderea este floral fructată, însă nu este acel floral fructat romantic de zi cu zi și așa mai departe. Nu zic că nu poate fi purtat de zi cu zi, adică eu una, pentru gusturile mele, cu siguranță eu l-aș purta de zi cu zi. Însă, dacă sunteți, de exemplu, în zona aceasta, cu siguranță așa mov, dacă se pronunță așa, l-ați purta seara sau la un eveniment special. Nu știu, e genul acela de parfum misterios, enigmatic, cu siguranță este altceva. Da? Adică în marea aceasta de clone, inspirații, dupe-uri și așa mai departe, trebișoara aceasta strălucește, cum îmi place mie să spun. Este un alt fel de parfum. Din nou, nu ai pic de alcool în deschidere, nu se simte iz alcoolic, nu știu dacă există, eu cel puțin nu am parfum al casei Arabiat Prestige / My Perfumes, care în deschidere să se simtă izul acela fiind de tot alcoolic. Da? Eu nu am așa ceva. Dacă dumneavoastră aveți, chiar sunt curioasă să-mi lăsați și mie în secțiunea comentarii. Bun, revenind la acesta. E genul acela, cum să spun eu, de parfum cu o deschidere, exact cum v-am spus, floral fructată. E ceva acolo, un subton floral, dar nu e ceva pe care eu să pot pune degetul. Iar când spun fructată, e ceva care mă duce cu gândul către pulpa de cireșe, da? Și spun pulpă deoarece nu are subtonul acela fiind de tot migdala, da? Nu este cireașa cu tot cu sâmbure. V-am mai spus eu în alte videoclipuri că mie îmi lasă subton de migdale, izul acela. Ei bine, nu. Aici ai pulpă de cireașă neagră, ai tămâie, nu știu, eu una percep acea tămâie de la prima pulverizare. În momentul de față, după ce se dezvoltă un pic, își face apariția, cum să spun eu, ai un trandafir aici și da, știți că eu nu iubesc orice tip de trandafir, însă trandafirul din acest parfum este mai degrabă unul, dacă doriți, știu că nu prea e ok termenul acesta, trandafir fructat. Și când spun trandafir fructat, mă duc strict cu gândul către zmeură. Genul acela de trandafir zmeurat. Este și pudrat. Nu știu dacă are ceva violetă sau iris pe undeva pe aici. Dar e genul acela de pudrat care nu mă duce în zona de make-up. Da? Pudrat mistic, din nou. Nu știu. Tămâia, din nou mă repet, tămâia te însoțește pe parcursul dezvoltării acestui parfum. Nu este un parfum pentru oricine, nu este un parfum pentru fetițe, ca să mă exprim așa, chiar dacă nu știu. Nu este genul acela de parfum flu-flu, la-la, roz, fluffy, baby doll și așa mai departe. Nu. Este parfum de femeie, este parfum de femeie cu foarte multă încredere în sine, de femeie puternică și așa mai departe. Nu știu. Pentru mine cu siguranță este top
da? Îl mai lăsăm și pe el, îl lăsăm să se dezvolte. Oricum, ca de obicei, toate parfumurile le voi da puțin timp, cu toate că unele, de exemplu acestea, nu au nevoie de timp, adică de când le deschideți puteți să le folosiți cu încredere. Până în momentul de față doar Just Choco, aș spune eu undeva la 3-4 zile, ca să scăpăm de izul acela fiind de tot alcoolic. Le voi da puțin timp, le voi lua la purtat și, ca de obicei, o să vin cu păreri, impresii, recenzii, topuri, clasamente și așa mai departe. Următorul parfum vine de la French Avenue și da, de când l-am văzut în clipurile de la Beauty World Dubai anul trecut, pur și simplu abia l-așteptam. Vorbim aici despre Eclair Efer, care vine în această prezentare. Din nou aveți aici stickerul ce atestă autenticitatea. Și da, pe site, cei de la Dubai Collection ne spun faptul că acest parfum este inspirat din Bianco Latte plus un twist. Bun. Cutia are acel sleeve. Și da, se deschide mai greu, că eu și acolo m-am chinuit să o deschid. Mă scuzați un pic, să-i dau treaba aceasta jos. Gata. Vă plac unboxing-urile mele, nu? Că și mie îmi plac. Și da, acum sunt șmecheră, că, na, dacă le-am deschis acolo la ei, nu îmi prind urechile, da? Nu fac vreo boacănă să fie ceva de genul să am nevoie de manual de instrucțiuni și așa mai departe. Da, deci eu nu mai am răbdare. Și da, m-ați auzit bine, am văzut chestia asta pentru că nu. Bun. Oricum, de data aceasta avem o casetă, da, nu avem genul acela de cutie normală, care se deschide așa. Da, deci din nou, dacă aveți de făcut un cadou sau dacă vreți să faceți o surpriză plăcută, suntem în luna iubirii, Valentine's Day, dragobete sau ce mai doriți dumneavoastră sau ce mai sărbătoriți dumneavoastră, iotel. În afară de prezentare, sticla în sine este extrem de grea, dar extrem de grea. Are fundul acesta dublu și mi-a plăcut foarte mult detaliul de aici. Partea de sus, da, atât capacul cât și gulerul acesta, dacă doriți, are imprimeul acela ce te duce cu gândul către marmură. Nu știu, foarte fain. Așa da sticle, da? Adică e genul de sticlă minimalistă, elegantă, dar hai să vedem cum miroase. Nu, aici. Atomizor foarte fain, nu ai ce să reproșezi. Da. Cu siguranță e genul de parfum care, dacă iubești lumea aceasta, familia aceasta, neamul lui Bianco Latte, cum îmi place mie să spun, da, Bianco Latte and Company, la prima pulverizare te poate duce acolo, însă ai aici o atingere de nucă de cocos, care, da, se simte, dar nu nucă de cocos. Cocos, fulgi de cocos, dacă doriți, combinați cu lapte. Din nou, gurmand, 100%, 1000%. Și nu știu, adică nu că nu știu ce au făcut cei de la French Avenue aici.
Mă gândesc că au vrut să fie un flanker, dacă doriți, pentru Bianco Latte și cu siguranță, dacă acest parfum ar fi sub brandul Giardini di Toscana, cu siguranță, dacă sucul acestei sticle ar fi sub acest brand, toată lumea ar spune că este un flanker, hai să spunem de vară, cu toate că, din nou, nu este acordul acela de cocos care te poate duce cu gândul către loțiunile cu factor SPF. Nu știu, nu e un cocos înțepător, dacă doriți. Da? Gândiți-vă la ADN-ul lui Bianco Latte, din care scoateți acordul acela, deschiderea aceea cu marină, da? Scoateți acea deschidere, scoateți jumătate din cantitatea de caramel și vanilie din Bianco Latte și înlocuiți aceste treburi cu fulgi de cocos înmuiați într-un pahar mare cu lapte. Pur și simplu, nu știu, ecler, efer, pentru mine, la o primă impresie, fără timp de maturare, macerare și așa mai departe, eu una așa îl pot zugrăvi. Așa mă duce cu gândul. Este fin, este, cum să spun eu, este dulce, dar este aerat totodată, dar asta nu înseamnă că e genul acela de parfum care dispare, pentru că, din nou, și acesta l-am putut recunoaște după, hai să zic, în jur de vreo 5 ore, dacă nu chiar 6, pe bluza pe care o purtam, da? L-am putut recunoaște. Dacă ești acea iubitoare de acest ADN, da? Dacă ești în febra aceasta cu Bianco Latte, pe Eclair, Nila Vaniel și așa mai departe, cu siguranță acesta ar putea fi parfumul tău de zi cu zi, nu știu, începând de acum până în toamnă, cu toate că pentru mine și pentru gusturile mele, nu știu, eu l-aș purta chiar și pe vreme rece, adică e genul acela de aromă gurmandă all year round, da? Și pur și simplu fix asta, adică oricât aș căuta să extrag altceva de aici, nu, pur și simplu este acel flanker de Bianco Latte. Din nou, dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu fac parte și cred că sunt cam singura femeie de pe pământ căreia nu-i place Bianco Latte, originalul, da, varianta Giardini di Toscana, însă prefer Nila Vaniel, da, prefer inspirațiile. Dar, acesta, nu știu, acesta îl prefer mult mai mult, nu pot să spun decât Nila Vaniel, de la Arabiat Prestige. L-aș duce poate pe același loc cu acela, cu toate că, din nou, sunt diferite. Da? Nila Vaniel este cu totul altă poveste. Aici, în continuare, twistul acela constă în treaba aceasta. Fulgi de cocos combinați cu fulgi de cocos adăugați într-un pahar mare cu lapte cald. Asta, pur și simplu, asta e toată chestia și, din nou, nu ai deschiderea aceea din Bianco Latte cu acea notă de cumarină, nu ai la fel de multă miere, nu ai la fel de mult caramel, însă ai vanilie și ai tonka. Da? Acestea le resimt în continuare. Din nou, pentru mine, total unisex. Dacă ești domn și porți Bianco Latte sau, nu știu, orice altă inspirație a acelui parfum, cred că merită să-l testezi și pe dânsul. Beau puțină apă, minutul 40, mai am 2 parfumuri și o să continui cu unul care, nu știu, face parte din categoria, că tot am văzut că este un trend acum, pe care aș vrea să-l păstrez pentru mine. Nu aș vrea să afle foarte multă lume de el. Nu aș vrea să-l simt foarte mult în jurul meu.
Cu toate că, dacă nu mă înșel, este 99 de lei, fără roș 25 pentru 10% discount. Vine tot de la, nu tot, că ultimul a fost French Avenue, Ana, vine de la Arabiat Prestige și vorbesc aici despre Zuhur Lac. Ei bine, cum a apărut parfumul acesta? În momentul în care l-am văzut într-o zi pe Frag Family la SOTD și am văzut notele listate, întâmplarea a făcut ca eu să fiu tot la sediul celor de la Dubai Collection și pur și simplu v-am mai povestit eu într-un alt videoclip, oamenii aceia au trebuit să mă resusciteze. Pur și simplu am leșinat când am văzut notele. Bun, lăsând gluma deoparte, parfumul acesta este altceva. Vine în acest ambalaj, nu știu, mie îmi place treaba aceasta colorată cu chestii, treburi, socoteli, toate culorile posibile. E genul de cutie de carton normală, nu casetă, nu tu fancy, șmensi și așa mai departe. Și aceasta este sticla. Și da, capacul te poate duce cu gândul către Xerjof, însă, în opinia mea, și da, a se observa ce culoare are, fără a avea nevoie de timp să stea. Nu știu, acest parfum e una, momentan, nu-l asemăn cu absolut nimic altceva. Este total unisex. Are atomizor foarte fain, chiar dacă este la 99 de lei. Și deja se simte. Doamne Dumnezeule! Deci parfumul acesta este divin. Este dulce, este spicy, este fin de tot buzii. Nu mergeți cu gândul către Kilian Angel Share, nu mergeți cu gândul către nimic altceva. Multă vanilie, dar vanilie cremoasă totodată. Vanilie cremoasă datorită unui acord, e ceva lemn de santal pe undeva pe aici, da? Și nu știu, este bogat, din nou, de la prima pulverizare. E genul acela de aromă compactă, rotundă, densă, tot ce trebuie. Și vă spuneam faptul că, cel puțin în momentul de față, nu mă duce cu gândul către, adică nu-l pot asocia, nu pot spune este inspirat din X parfum. Doar pot spune faptul că aș putea încadra Zuhur Lac, dacă doriți, oarecum în familia lui December Vanilla de la Paris Corner, dar dacă December Vanilla este vanilie, buzi, paciuli și creme brulee, ei bine, Zuhur Lac este vanilie cremoasă, lemn de santal, buzi totodată, este destul de buzi, cu topping de caramel. Da? Și încă o dată mă repet, nu are nicio treabă cu Kilian Angel Share. Nu. Dacă vă spun parfum buzi, nu mergeți cu gândul în zona aceea. Nu mergeți cu gândul nici către zona lui Sava, Giza, nu, categoric nu. Pentru mine este... Nu am cuvinte în legătură cu acest parfum. Nu pot să cred, încă o dată, că are acest preț de 99 de lei. Nu știu, miroase extrem de scump. Miroase extrem de scump, este total unisex. Adică pot vedea cu ușurință un domn purtând acest parfum. Nu știu, dacă ați testat, și mă adresez acum domnilor care mă urmăresc, dacă ați testat December Vanilla de la Paris Corner sau Angelic Extract de Vanilla de la Riffs și vi s-a părut ok, vi s-a părut în zona dumneavoastră, însă vă deranja acordul acela gourmand de creme brulee, eu cred că merită să testați un decant din acest parfum. Da? Fix în zona aceea îl duc. Ai vanilie,
cremoasă de data aceasta, exact cum v-am spus, ceva lemn de santal pe undeva pe acolo, buzii totodată și peste tot peisajul acesta, dacă doriți, pui extra topping de caramel. Și când spun caramel, este caramelul acela pur, dacă mă pot exprima așa, da? Nu este genul acela de topping de caramel sărat. Nu are nicio legătură cu caramelul sărat. Categoric, 1000 din 10 pentru mine. Este, din nou, genul acela de vanilie pe care eu o iubesc. Cremoasă, densă, cu ceva caramel, dar neapărat sub tonul acela buzii. Nu știu. L-aș purta oriunde și oricând. E drept, dacă ar fi să merg din nou la școală, poate doar 2 pulverizări, nici de cum să mă îmbăiez cu acest parfum. Și din nou, la locul de muncă, doar dacă nu am colegi care să fie destul de apropiați de mine, zic eu. Dar da, nu știu, merită să-l testați. Din nou, merită să-l testați, în opinia mea. Exact cum v-am spus, și dacă spun că trebuie să accentuez un lucru, să nu existe discuții mai târziu, chiar dacă vă spun că este văr cu December Vanilla de la Paris Corner, nu este inspirat din Kayali, Royal Sugar Red Patchouli și așa mai departe, din parfumul acesta, da? Nu este inspirat din acel parfum. L-am asociat cu December Vanilla de la Paris Corner strict pentru chestia aceasta, vanilie, gurmandă aș putea spune, datorită toppingului aceluia de caramel, dar și buzii totodată, da? Total unisex cu toate acestea. Bun, și acum ultimul, dar nu cel din urmă, și cred că am reușit să ies din cadru din nou, că de ce nu, vine de la French Avenue. Și din nou, de când l-am văzut în anumite TikTok-uri filmate la la Beauty World Dubai, eram leșinată. Deci eram leșinată când vedeam cum era descris precum acel parfum cu aromă de bomboane Raffaello, eram, Doamne, haide, vină în viața mea. Și vorbesc aici despre Coconut Lece, care vine în această prezentare și da, poate vi se pare cunoscută, din nou stickerul ce atestă autenticitatea, poate vi se pare cunoscută deoarece avem și Tropical Kiss și mai era unul. Eu îl țin minte doar pe Tropical Kiss, că doar pe acela l-am full size. Mai era acesta, inspirat din ceva de la Nichane. Bun, hai să vedem. Acesta este cutiocul și acesta este parfumul. Și da, e bijuterie pentru mine. Bine, este aceeași sticlă din gamă, din colecție, însă de data aceasta pe alb cu accentele acestea aurii. Și da, aici aveți și niște petre. Foarte faină sticla. Parcă îmi place mult mai mult combinația de alb cu auriu și cu pietricelele acestea în comparație cu sticla de Tropical Kiss. Dar acesta vine în cantitate de 80 de mililitri. Este ADN original. Și din nou, parfumul acesta m-a ucis și vă explic imediat de ce. Foarte fain atomizorul French Avenue. Da, m-a ucis. M-a ucis pentru că, în opinia mea, pentru simțurile mele, pentru gusturile mele, Coconut Lece nu este acea bomboană Raffaello. Înțeleg asocierea, da? Înțeleg, însă pentru mine este fix prăjitura albă ca zăpada. Dar
o prăjitură albă ca zăpada cu extra multă cremă cu vanilie și foarte, foarte mult partea aceea de deasupra, fulgia aceea de cocos, da? Ca să înțelegeți la ce mă refer. Este cremos. Este lactonic. Nu este, cum să spun eu, din nou, nu ai aici acordul acela de cocos care te poate duce cu gândul către o loțiune cu factor SPF, nu ai cocosul acela strident, ascuțit, sintetic dacă doriți. Nu, este cocos lactonic, e una așa, nu știu de ce, are un subton lactonic aici. Cel puțin pe pielea mea, asta îmi dă mie la nas. Acesta nu l-am testat pe blotter și la Dubai Collection l-am testat la fel, direct pe piele. Habar n-am pe blotter sau pe haine, nu știu cum este acesta. E genul acela de parfum, cum să spun eu, gurmand, compact, dens, dar nu copleșitor. Știam că era listat aici, dar nu mai știu dacă în vârf, mijloc sau bază, acordul de tuberoză. Pentru că abia după ce l-am testat m-am uitat la note. Ei bine, nu știu de ce, eu nu resimt tuberoză aici. Nu percep sub nicio formă tuberoză. Pur și simplu creierul meu este blocat pe acea prăjitură albă ca zăpada. Eu tot ceea ce culeg de aici în momentul de față este acea cremă bogată cu vanilie și fulgia aceea de cocos pe deasupra. Și punct. Da? Deci, nu. Treptat, treptat, că așa mi s-a întâmplat și atunci. Pe măsură ce se dezvoltă, capătă un iz, cum să spun eu, fiind de tot balsamic, devine o idee mai in your face, dacă doriți, dar, încă o dată, nu este izul acela balsamic, cum să spun eu, dulce, copleșitor, leșinător și așa mai departe. Nu. Coconut Lece, din nou, pentru mine, pentru gusturile mele, pentru percepția mea, nu este mult prea mult vara. Din nou, este genul de parfum, exact cum v-am spus și la Eclair Efer, care îl poți purta în orice sezon. Prin prisma gusturilor și preferințelor mele, da? Din nou. Exact cum vă spuneam, pe măsură ce se dezvoltă, acesta devine ușor mai ambrat, aș putea spune, da? Dar nu este, din nou vă spun, nu e ceva copleșitor, nu e ceva leșinător, nu, categoric nu. Minutul 52. Spăl un pic nasul, cu toate că în încăpere, fără exagerare, în momentul de față, cele mai puternice pe care le resimt sunt acestea două. Așa, Mauve și Eclair Efer. Pur și simplu aerul de aici, da? Atreburile acestea două îmi dă la nas. Bun. Haideți să mergem la Just Choco. Da. Vedeți, am zis eu că are nevoie de ceva timp acest parfum. Pentru că în momentul de față mă duce cu gândul către un Bianco Latte cu ciocolată. Da? Deci nu mai e pudra aceea Nesquik acum, culmea. Da, este ceva ce mă duce cu gândul către ciocolată, dar în continuare îmi joacă feste, ca să mă exprim așa, deoarece acordul acesta, izul acesta de ciocolată, pentru mine și pentru simțurile mele, se ține de mânuță, dacă doriți, cu moscul acela ambrat, moscul acela aerat, pufos, dulceac și așa mai departe. Dar nu este rău deloc. Deloc. Da?
Dacă, de exemplu, aveți Bianco Latte sau aveți eclair de la Tafa și vă place să faceți layering cu Choco Mask, cu toate că, în continuare spun, nu e Choco Mask-ul pe care îl știm noi și nu vorbesc aici de varianta EDP, e valabil și pentru ulei, adică este în zona aceea, dar mult mai dens, mult mai compact, dar ca aromă, da, se poate duce către izul lui Choco Mask. Dar din nou, Just Choco, per ansamblu, da, este exact cum v-am spus, ca și cum ai face layering. În momentul de față aș spune 30% ADN-ul lui Bianco Latte. Da, deci gata, m-am scurt-circuitat. 30% ADN-ul lui Bianco Latte și 70% Choco Mask pe steroizi, cu ceva mai multă ciocolată, în comparație cu acordul acela de pudră de Nesquik, da? Dar fain, nu e rău deloc. Adică nu e izul acela, cum să spun eu, de ciocolată copleșitoare care te ia capul, te ia stomacul și așa mai departe, da? Bun. Marshmallow Blush. Nu, deci nu am cum să... În continuare, de fapt nu în continuare. Acum aș putea spune că ai bezele cu căpșuni și vanilie. Da? Și poate ceva frișcă pe deasupra. Fix asta miroase. Și da, îmi lasă senzația de apă în gură. Chiar îmi lasă senzația de apă în gură. Dar, din nou, e genul acela de parfum, nu știu, l-aș putea vedea cu siguranță, că tot am făcut ieri, alaltăieri, nu mai știu când, selecția aceea cu parfumuri pentru Valentine's Day, însă varianta întâlnire de zi, adică pe timpul zilei sau prima întâlnire, da? Marshmallow Blush cu siguranță intră cu succes în acea categorie. Nu are ce să-ți displacă, adică oricât ai fi tu, de exemplu cum sunt eu, iubesc parfumurile gurmande, însă mai degrabă întind mâna, dacă doriți, către genul acesta de parfumuri, da? Să fie mai puternice, cu latura aceea dark și așa mai departe. Cu toate acestea, nu am ce defect să-i găsesc acestui parfum, da? Pur și simplu. Nu pot spune nu niciodată unui astfel de parfum. Căpșuni, frișcă, bezele, vanilie și așa mai departe. Nu, deci n-am cum. Ar însemna să fiu falsă. Bun, următorul, cred că acesta a fost așa mauve. Nu știu, dacă aveți idee cum se pronunță acest parfum, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii. Luminați-mă, vă rog. Nu, aici este Zuhur Lac. L-am găsit. Doamne Dumnezeule! Îmi cer scuze, telefonul, că de ce nu? Deci, eu nu știu ce mirosisem aici, dar știu acum ce mirosisem. Parfumul acesta nu ai cum cu el. Am făcut deja selecția aceea, selecție la modul de clip short, da? Fără să vorbesc, fără absolut nimic, doar vă arăt parfumurile. Am făcut deja selecția pentru parfumuri pentru Valentine's Day, varianta Date Night, da? Dar acesta cu siguranță ar fi de acolo. Nu știu. Cu toate acestea, e genul acela de aromă foarte, foarte complexă. Adică foarte complexă, dar echilibrat totodată. Exact cum v-am spus, l-aș purta de zi cu zi, nu ar fi nimic prea mult. Din nou, pentru mine, pentru percepția mea, gusturile mele și așa mai departe. Dar cu siguranță nu este prea puțin nici pentru acel parfum de seară sau de ocazie specială. Nu, sub nicio formă nu.
Din contră, exact cum v-am spus și că l-am pulverizat prima dată, dacă sunteți în zona aceasta olfactivă, adică marshmallow blush, acesta o să vi se pară acel parfum de seară sau de o ocazie specială. Dar pur și simplu nu. Este acel floral fructat, misterios, dark, senzual. Tămâia în momentul de față s-a mai domolit, însă este în continuare undeva în fundal, nu dispare complet. Trandafirul din nou s-a domolit oarecum, însă rămâne un iz floral pudrat și subtonul acela de pulpă de cireașă neagră. Acum îi spun subton deoarece este temperat, dar este prezent în continuare. Nu știu, e divin. Deci parfumul ăsta enorm, enorm îmi place. Este fix genul meu de parfum. Fix, categoric. 1000 din 10. 1000 din 10 de la prima pulverizare. Bun. Eclair Efer. Da, aici l-am dat. Tot am reacțiile acestea. Măi, îmi place foarte mult. Foarte mult. Și nu știu cum să explic eu treaba aceasta de cum să fac eu analogia asta, ceea ce percep, cum să vă transmit dumneavoastră și da, deja mă bâlbâi. E acel bianco latte în care ai diminuat dulceața dată de miere, caramel și i-ai adăugat laptele acesta de cocos. Nu știu, miroase superb. Deci miroase superb. Dacă bianco latte ar fi mirosit așa, din nou, pentru mine și pentru gusturile mele, cu siguranță cred că aveam acum 3 sticle. Da? Acesta este genul de profil olfactiv din zona aceasta, nu știu, aș spune, dar nu vreau să se înțeleagă că dau cu hate, dar totuși mi-asum și spun că doar sunt fată mare. Ei bine, Eclair Efer, pentru mine, pentru gusturile mele, strict pentru preferințele mele, este ceea ce visam eu că ar fi bianco latte. Da? De la prima pulverizare până în momentul de față. Nu știu, top. Mostră. Testați o mostră din el. Bun, mai departe. Zuhur Lac, pe care l-am mirosit aici mai devreme. Da. Nu știu, are... Acum este ceva care mă duce cu gândul către... V-am mai spus eu într-un alt videoclip, dar nu mai știu acum în legătură cu care parfum. Genul acela de iz de vanilie, fiind de tot arsă, dacă are sens, da? Dar în continuare, se resimte izul acela de caramel, în continuare este boozy, însă o idee mai domolit. Și da, pur și simplu vreau să vă spun, să vă aduc în discuție factorul Middle Eastern la acest parfum. Deoarece izul acela de vanilie, cu subton fiind de tot ars dacă doriți, dar nu e ceva... Vanilie fiind de tot afumată, ca să mă exprim mai corect, da? Adică nu vreau să vă gândiți că miroase smoală, bitum sau alte alea, da? Nu, exclus. Este vanilia aceea cu un fin de tot subton afumat. Știu că pe multe persoane le duce cu gândul către zona Middle Eastern. Ar putea fi acel gurmand oriental, fiind de tot boozy și cu un subton lemnos totodată. Dar în continuare, total unisex. Total unisex și nici până în momentul de față nu-l pot asocia cu nimic altceva. Și ultimul, dar nu cel din urmă, și da, astea au fost toate, Coconut Lece.
În momentul de față am în continuare în fața ochilor acea prăjitură albă ca zăpada, doar că de data aceasta se resimte ceva ce mă duce cu gândul către izul foilor de napolitane, adică napolitană fără cremă, ca să mă înțelegeți mai bine. Dar da, și nu știu, are ceva aparte, are o profunzime, are ceva al lui, are ceva care te învăluie, ceva care te încălzește, un aer fin de tot balsamic, aș putea spune, dar cu siguranță, nu știu, chiar dacă are acest iz balsamic pentru seriile de vară, da, dacă nu sunteți ca mine să purtați dulcegării și ziua în amiaza mare, pentru seriile de vară cu siguranță nu va fi prea mult. Dar până atunci, din nou, nu este prea puțin. Da, top, top. O oră și 5 minute și sinceră să fiu, dacă mă vedeți un pic mai ciudată la față, să știți că m-a luat un pic amețeala, pentru că eu de-astea le și porționasem în sondajul care vi l-am postat pe grupul meu de Facebook, deoarece știam că sunt parfumuri extrem de puternice. Da? Deci, fără glumă, fără absolut nimic, sunt parfumuri extrem de puternice și da, cred că o să deschid toate geamurile să aerisesc bine de tot pe aici și o să ies și eu în afara geamului să iau un pic de aer rece să-mi revin. Și da, am făcut vlog direct. Bun, vă mulțumesc din suflet dacă ați avut răbdare să rămâneți cu mine până în momentul de față. O să vă las link în bara de descrieri pentru fiecare din parfumuri, link către grupul meu de Facebook Frec Family, contul meu de Insta, contul meu de TikTok. Și nu uitați de Roș25 pentru 10% discount la absolut orice achiziționați de pe Dubai Collection, începând cu mostre sau decanturi și terminând cu parfumurile full size. Și da, încă o dată, insist, mostre înainte. Mostre. Pentru că, de exemplu, cum este Choco Mask. Choco Mask. Just Choco, da? Parfumul acesta are nevoie de un pic de timp. Dacă vii din lumea parfumeriei de designer și nu știi sau dacă trăiești cu impresia că este un mit faptul că parfumurile Middle Eastern, unele din ele, au nevoie de puțin timp să stea, s-ar putea să fii foarte dezamăgit sau dezamăgită de acest parfum. De aceea, înainte și înainte de toate, testați. Da? Cu toate că ăsta parcă devine așa o cremă de ciocolată, dar vedem. Vă mulțumesc din suflet, din nou, dacă ați avut răbdare cu mine până acum. Și da, încerc să-mi adun cuvintele deoarece m-a luat amețeala. Nu știu, și tind să cred că de aici mi se trage mie, de la aceste 3. Da? Astea 3 mi se par exagerat de puternice. Exagerat de puternice. Bun, gata, încheiem. Vă mulțumesc din suflet, vă îmbrățișez cu mare drag și până data viitoare vă doresc zile minunate și mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف آمد